să vă povestesc o întâmplare. Se spune la un moment dat, că un fiu de împărat a fost luat prizonier. Și la care i-a spus împăratul ăla care l-a luat prizonier: bă, și te omor și pe tine, mă. Te omor, așa l-am omorât pe taică tu. Fii atent cum te scap numai. Zice către el: te scap. Dacă poți să reușești să duci cana asta cu apă, un vas cu apă mare și plin la gură, așa. Dacă reușești să o duci 200 de metri până la ostașia din gardă de acolo. A luat ăsta apa și a început să umble cu cana aia să meargă pe drum. Drumul, știți, că nu era șosele, ca în România, nu știai și pe șosea o gaură, când ajungi, picinea cu mașină, cu tot, nu te mai văd ăștia. Măi, unde ești? Într-o groapă în România, în autobandă. El cu cana, după el, s-a dus cu cana, a început să laude unul: vai că nimeni n-arătă ca tine. Uite-te, zice aici, pe ce a venit o femeie, privește-mă, zice, să vezi ce frumoasă. Nimic el, n-am interesat pe el, nimic. Pe ce a venit unul și zis: urâtule, grasule, era mai slab săptămâna trecută. Păi să vadă cine mai să-l pleznească. Nu-l pleznești. Te duci înainte că tu ai treabă, mă. Că tu dacă să varsă apa, să stai gâtul. Nu, du-te numai cu cana aia. Și lor înjurat, și lor înjosit, și lor lăudat. Și eu scos în față tot felul de lucruri. Nimic, numai el cu apa. Și ce a spus împăratul? Asta e sufletul. Asta e sufletul. Te-ai temut pentru viața ta și te-ai concentrat numai la viața ta. N-ai văzut nici ură, n-ai văzut nici laudă, n-ai văzut nici fete frumoase pe drum, nici bani care se numărau, n-ai văzut nimic. Știți când veți fi mântuiți? Când nu veți vedea în fața ochilor voștri decât pe Iisus Hristos. Până mai încercați să mai cu apa, știți? Ați încercat vreodată ca să ziceți că de pruncii noastre care au 4-5 ani să vă ducă cană cu apă? De obicei vă duce goală. Pe drum se mai întâmplă. Nu se întâmplă. Îi mai trimiți odată, ca în Caragiale. Încă o dată. În grozame de sete moșer. Mai du-te odată. Și tot așa. De ce? Pentru că s-o ocupați. Hristos vrea să spună: numai un suflet ai. Ratezi pe ăsta, nu mai e nimic. E concentrat. Lasă tu pe ceilalți frați, că fiecare e cu cana lui. Lasă-i pe ei. Concentrează-te pe sufletul tău. Pe sufletul tău, că noi suntem concentrați să vedem câtă apă mai au el alți în cană. Noi nu mai vendem mult. A noastră e goală. Și atunci zicem: vezi că la lipsește un strop. Băi, vezi că te-a sufla iad.